la pastila de mate. Pentru astăzi vă propun să lucrăm sume Gauss. Haideți să vedem mai întâi care este formula de aflare a sumei primelor n numere naturale. 1 plus 2 plus 3 plus puncte plus n este egal cu n ori paranteză n plus 1 împărțit la 2. Deci aceasta este formula. Haideți să o folosim pe o sumă simplă. 1 plus 2 plus 3 plus puncte până la 50 este egal cu, în loc de n o să avem 50, deci 50 ori 50 plus 1 și împărțim la 2 este egal cu 50 ori 51 împărțit la 2. Facem mai întâi înmulțirea și este egal cu 2550, da? Împărțim la 2 și va veni 1275. Deci aceasta este suma primelor 50 de numere naturale. Bun. Haideți să vedem cum procedăm, de exemplu, dacă avem un exercițiu de genul acesta. 3 ori 1 plus 3 ori 2 plus puncte plus 3 ori 50. În cazul acesta vom folosi factorul comun, pentru că observăm că 3 în cazul nostru este factorul comun, da? Și scoatem factor comun pe 3. 3 ori paranteză 1 plus 2 plus puncte plus 50. Închidem paranteza și este egal cu 3 ori 1275. Și aici ne rămâne să facem operația de înmulțire, care ne va da 5, 2, 8, 3. 3825, da? Bun. Haideți să vedem cum facem în cazul în care avem, de exemplu, un exercițiu de genul acesta. 5 plus 10 plus 15 plus puncte plus să zicem 100. Da? Este egal cu. În cazul acesta nu ni se mai dă care este factorul comun, dar noi am învățat multiplii lui 5 și știm că multiplii lui 5 încep cu 0, da? Apoi următorul este 5, 10, 15, mergem din 5 în 5. Bun. Și facem adunare cu 5 mereu. Și atunci o să scriem noi sub formă de produs. 5 o scriem ca 5 ori 1, plus 10 o scriem ca 5 ori 2, plus 15 o scriem ca 5 ori 3, plus puncte plus 5 ori 20. Și aici dăm pe 5 factori comun, 5 ori paranteză, 1 plus 2 plus puncte până la 20. Da? De aici aplicăm formula pentru paranteză și o să vină ultimul termen este 20. Deci o să avem 20 ori 21 împărțit la 2. Nu știu de ce aici mi-a ieșit un egal în loc de un ori. Da? Op. Nu știu, s-a întâmplat din greșeală, s-a tăiat și acum a dispărut 2, o să-l reparăm imediat, 2. Și ori, da? Deci 5 ori și aceasta este suma Gauss. Hai să o punem ca să o evidențiem, da? Și este egal cu 5 ori și apoi va trebui să facem aici înmulțirea, 420 împărțit la 2, da? Și este egal cu 5 ori 210 și este egal cu 1050. Deci toată suma aceasta. Acesta este un tip de exercițiu. Un alt tip de exercițiu ar fi cel în care să nu înceapă suma de la 1. De exemplu, suma noastră să înceapă de la 7, plus 8, plus 9, plus puncte, să zicem până la 97. Da? Ce se întâmplă în cazul acesta? Cum rezolvăm acest exercițiu? Păi, o să scriem suma de desubt încă o dată, dar acum termenii să îi scriem în ordine descrescătoare. Nu mai începem tot cu 7, ci o să începem cu 97, plus mai mic cu 1 decât 97, 96, plus mai mic cu 1, 95, plus puncte, plus 7, da? O să tragem linie de desubt și o să facem adunarea membrilor
egalităților, celor două egalități, termen cu termen. Da? Deci o să facem suma ori suma, suma plus suma, pardon, este suma ori 2. Este egal cu, da? Deci o sumă și încă o sumă dau două sume. Da? Suma ori 2. Apoi, adunăm primii termeni de aici, primul de sus cu primul de jos. 7 și cu 97, 104. Plus 8 și cu 96, 104. Plus puncte, iarăși 104. Interesant este de văzut câți de 104 vom avea. Da? Deci asta trebuie să aflăm noi, câți de 104 avem. Păi, haideți să ne uităm. Păi suma noastră este de la 7 la 97. Dacă ar fi început de la 1, atunci am fi știut că am de la 1 la 97, 97 de termeni. Dar așa, dacă ea începe de la 7, înseamnă că o să am cu 6 mai puțin. De ce? Pentru că eu aici nu l-am pe 1, pe 2, pe 3, pe 4, pe 5 și pe 6. Înseamnă că aici o să avem 97 minus 6, adică 91 de termeni. Da? Și suma noastră va fi egală cu 91 înmulțit cu 104 și totul se va împărți la 2. Da? Deci atât este suma noastră. Facem calculul aici, mulțim, apoi împărțim la 2 și aflăm cât este suma. Da? Cam atât a fost pentru astăzi la sume Gauss. Vă urez spor la lucru!